Da. Mi-o zisea mama, fie sănătoasă, zice, tu ai păr natural, întreține-l. Da, pe când să întrețin părul natural, a început să cadă. Că vârsta de își cere drepturile. Bună dimineața și bine v-am găsit. Este canalul de YouTube al lui Nicu Bendea. Ce vă mirați? Aici suntem cu toții. Mulțumesc pentru comentariile lăsate ieri. Mulțumesc pentru faptul că ați intrat și ieri într-un număr mare nui. Da, Miuța am făcut-o. Miuța pe zi. Mă, nu suntem noi influencer, dar aici stăm de povești, aici dezbatem, aici vedem care-i mersul țării. Vă așteptați la sfaturi de Dragobete? Cadouri speciale pentru persoana iubită de Dragobete? Nu o să vă dau. Pentru că bunul Dumnezeu trebuie să vă lumineze, că Dragobete e o sărbătoare românească. Luați iubitei, soției, o ie, scoateți-o în pădure, scoateți-o și după ce a scos-o și băgați-o, că aia să așteaptă. Ce sfaturi să vă dau? Site-uri de pe care să comandați cadouri scumpe și de care să se sature într-o lună? Nu. Fiți români, fiți autentici, fiți ca doamna Șoșoacă. Natur, mamă, când îi văd părul ăla care nu a făcut contact cu șamponul de vreo 3 luni de zile, schimb canalul. Nu știu. Mă aștept la o poză de la domnul Rareș. Bă, Rareș Bogdan, europarlamentarul nostru, cum să cade din ocnele Mureșului, salvat și format la Cluj-Napoca, desăvârșit la Bruxelles cu casă în București. Păi știți că de Valentine's Day și-o pus poza aia în care el sărbătorea alături de iubita lui soție în bucătărie. Bineînțeles, el îmbrăcat în pijama de mătase. Acum, fiind Dragobetele, mă aștept la o poză de la domnia sa mâine în care să fie în izmene moroșenești. Hai da, numai și numai să facem noi mâncarea. Uiuiu și iu și iu, pupăm și tiedu, iu, iu, iu. Păi chiar că au rămas în izmenie, domnul Rareș Bogdan, că s-o nerva și-o scos curiaua la colegii lui liberali din guvern. I-o zis la domnul ministru al energiei, zice, nu ți-i rușine, nu te-ai deranjat să te duci tu până în Valea Jiului să negociezi cu ortacii. A măturat pe jos, domnul Rareș Bogdan, că el face două lucruri deodată. Mătură pe jos cu cine? Cu un coleg de partid. Dar ministrul energiei, domnul, nu știu cum îl cheamă, zice, eram ocupat cu gazele. Ba, am zis că ăsta mănâncă ceva greu de are gaze. Cafea de pe buymeacoffee.com slash Nicu Bendea. Dar hai să treacă Dragobetele 1 martie, 8 martie și după aia, dacă mai puteți, mai dați ceva, o cafea aici. N-am pretenții, știu. Nu sunt diridari, cum ar zice maestru Piersic, dar o cafea trebuie băută. Este cafea. Haterilor care sunteți hateri, că n-are Bendea cafea în ceașcă, are. De ce are Bendea cafea? Că are și socră. Soacră, soacră, so acră, nu, so dulce. Ministrul Energiei zice, sunt ocupat acum cu extracția gazelor din Marea Neagră. Anul ăsta, zice, scoatem prima moleculă de gaz. Ăștia și poeți, prima moleculă de gaz. Să ne pupi în cur, lasă-mă, scoate-mă gazul. Zice, atâta gazul să scoatem din Marea Neagră, că nu o să-l putem consuma. N-avem ce o să facem cu el. Ce să facem cu el? Pariu? Pariu că peste un an, doi o să se cumpească gazele, deși o să trăim pe o pernă de gaz. Viitor de aur țara noastră are. Avem aur, avem gaz. Ce n-avem în țara asta? Oameni cu caracter, știu. Avem de toate, dar nu ne putem gospodări. Că suntem de căcat. Așa, băi, blestem curvesc asupra neamului nostru. Să nu ne putem descurca. Numai să cumpărăm, numai să împrumutăm. Domnul Curea, este un jurnalist din Garda Veche, Curea, într-o emisiune la Gâdea, a zis, domnule Ciolacu, Ciolacu ce face? Stă în opoziție și se îngrașă. Ca un broscoi, a zis, domnul Ciolacu, i-a zis Curea, domnul Mirel Curea, a zis, zice, domnul Ciolacu, domnule, faceți-vă o infuzie de testosteron și mergeți, scoateți ortacii din grota din Târgu Jiu, de la Valea Jiului, pardon, și mergeți la București, peste guvern, să-i distrugeți, să-i scoateți să... De unde testosteron? Că testosteron are mai mult doamna Șoșoacă. Doamna Șoșoacă are testosteron mai mult pe umăr decât are în portocale Ciolacu. Ciolacu care a zis, zice, visez la o opoziție ca pe vremea Lunea Nelu. Și după aia la o conducere ca pe vremea lui Ion Iliescu, o conducere îndreptată asupra omului. Da, Ion Iliescu a avut o conducere îndreptată asupra omului, sărac dar cinstit. Și când nu a mai făcut față, a chemat minerii. Atras de mineri. Și au venit minerii în București. Da, doamna Șoșoacă a făcut o adevărată revoluție într-un pahar cu apă. A calmat spiritele în Valea Jiului. Zice, din cauza mea n-au venit ortacii.
Și domnul Gâdea Buzeude a fost aseară acolo, în Valea Jiului. Transmitea de la gura minei și minerii săraci ai 80 din subteran. Zice, ieșim noi afară, că dacă intră ăștia peste noi și o șocă cu Gâdea, ne iau și puținul aer pe care îl mai avem. Și Grindeanu, papițoiul ăla, Grindeanu, mamă, zici că e o fată din vitrinile din Amsterdam. Grindeanu a zis, zice, Câțu e un fel de șoșoacă, dar fără păr. Și Câțu, așa cum e, Golum, ne Golum, dar ieri când a fost la ora premierului în Parlament, eu cam pus la respect. Orban n-ar fi reușit să facă asta nici cu chitara, nici fără, dar Câțu le-a tras-o cât de cât, original. Vorbea el în Parlament, iar Aurul ce a zis? Aurul din opoziție, zice, noi mergem în stradă, noi mergem să apărăm. Ce să apărați, mă? Acum în stradă sunt mai multe proteste decât teste. N-ați văzut că de-aia Timișoara, Alba Iulia, Cluj-Napoca rămân în scenariu roșu, că aici se fac teste. Și în stradă se fac proteste. Eu nu protestez, primesc cafea pe buymeacoffee.com/nicubendio, dar vorba poetului, Dragobete, 1 martie, 8 martie, e unde? E unde? Că nu suntem toți cu gaze ca ministru energiei să avem căcălă. Cât avem, folosim. Da, avem, dar ce n-avem noi? De exemplu, pompierul de la Institutul Nasta, știți, acolo unde iar a fost alertă de flamă, foc și fum. Pompier, era un singur pompier în toată unitatea spitalicească. Pompier aflat în concediu de 6 luni. De 6 luni pompierul era în concediu, de negăsit. Mă, să ai tu dita mai spitalul cu condițiile astea în care în spitale se consumă mult oxigen. E risc, e pericol și singurul pompier să stea acasă, bă, mi se pare un tic de nebunie. Pompier de 6 luni în concediu. Și-o fi luat omul de lucru la domiciliu. Ia. Bă, suntem demni de milă. Nici chiar așa că un cetățean a furat dintr-o mănăstire de la Iași, a furat 2000 de lei din cutia milei. 2000 de lei a furat din cutia milei și după aia a mers repede la un hotel în zonă și s-a cazat cu 160 de lei pe noapte. No, cât i-a ajuns să ia 2000 de lei? Cât? Nici măcar 2 săptămâni. Și-a luat omul o cameră la hotel să se roage pentru păcatele sale. Și acum îl bagă la închisoare aproape 2 ani jumate. Totuși, o furat din cutia milei, nu din banul public. Deci să avem un pic de milă. Mai știm ce să facem, vai de capul nostru. Să măresc plajele. Uite, o inițiativă bună. Merg în larg, acolo, pe la Mamaia, pe la Borsesec și la Mamaia. Merg pe la Mamaia, draghează, scot niște nisip din larg și măresc plajele. Bani europeni, da? Că ideea e bună. Uite, și anul ăsta n-am mers la Schina, Elveția și în Austria, ne-am descurcat pe plan local aici. Straja, Rânca, Buscat, ne-am descurcat cât de cât. Prin prisma pandemiei și la vară ar trebui să ne descurcăm pe plan local. Da, ne mai trebuie niște kilometri pătrați de plaje. Și atunci, hai să luăm nisipul din larg, să facem plaje. Logic, nu? Cum ar zice Mișa Niescu, la mintea cocoșului crescut bio. Da, dar pe când s-au dus ăștia să scoată nisipul din larg, au găsit și vreo 3 monede de origine incertă și necunoscută, dar monede vechi. Probabil Ion Iliescu le scăpase pe jos când o scosese pe Loredana Groza în larg, să nu știe Viorel Lis de asta, mă rog. S-a oprit tot, stop, șantier, stop, au venit experți, zice, de unde s-a asta, pac, pac. Bineînțeles că se întârzie, intră și de neau pe fir, bineînțeles că se întârzie, că nu e așa, trebuie să vedem de unde sunt monedele alea, ce origini, ce, poate nu suntem din daci și din roman, poate suntem din gal și troli, nu? Și nu o să se facă mărirea de plaje, o să luăm și amendă de la UE, că banii erau nițele europeni, așa știm noi să ne dezvoltăm. Dar nu-i nimic, nu-i nimic, acum îi pe master plan autostrada Sibiu-Pitești, să trăiești. Da, mă, termin imediat. Sibiu-Pitești, experții spun, în jurul acestei autostrăzi se va dezvolta economia. Tare curioză. Am și eu niște curiozități. Oricum, ministerul cel mai favorizat a fost Ministerul Transporturilor, cu bani de la buget. Să vedem ce reușesc să facă până la finalul anului. Mărim și plajele sau nu le mărim? Scoatem sau nu scoatem gaze din Marea Neagră? Adică perspective sunt, dar nu-i talent, nu-i conștiință, nu-i atitudine. Dar cine sunt eu aici să vă dau sfaturi? Fiecare în România, fiecare să descurcă cum poate. Știu eu pe cineva, nu știu ce. V-am obosit, așa-i? Pe când erați pregătiți să intrați pe site-uri, să căutați cadouri de Dragobete, vine Bendea și vă zice chestiile astea. Mă și duc de aici.
Dacă mă vedeți mâine de la 10 pe canal, e bine. Dacă nu, mulțumesc de share-uire, de cafea oferită pe buymeacoffee.com/nicubendea și de faptul că încă ne putem vedea aici și nu comentează nimeni. Numai voi în secțiunea comentarii.